Cum pun eu varza la murat? La bloc. Curăț varza de frunzele veștejite sau murdare. Cu ajutorul unui cuțit scobesc cotorul cât pot de mult. Pun în golul rămas 2 lingurițe de sare. Sare neiodat. Eu am pus doar 6 verze foarte mari, deci voi umple pe jumătate un butoi de 80 de litri. Pun un strat de varză peste care pun o legătură de mărar uscat, câțiva pepenași care se umplu golurile rămase, 2 știuleți de porumb întregi, uscați, 2 crenguțe de busuioc uscat, 2-3 fire de frunze de țelină, 4-5 sfecle roșii curățate de coajă și tăiate în 2, 4 frunze de dafin, adică o frunză mare pentru fiecare 10 litri de apă, o lingură de boabe de piper, o legătură de cimbru și o gutuie tăiată în 4. Eu pun 30 de grame de sare per litru de apă. Pentru 40 de litri de apă am nevoie de 1 kg 200. Sarea care mi-a rămas după ce am pus în cotoare, o dizolv deci cu apă fierbinte. Nu se va dizolva toată odată, voi pune pe rând. Completez butoiul cu apă rece, turnând apa cu un bidon de 5 litri ca să nu pierd socoteala. Înainte de a pune al doilea strat de varză, am băgat și furtunul pentru vânturare. Suflu varza începând de a doua zi cu ajutorul unei pompe de bicicletă. 2 săptămâni, prima săptămână în fiecare zi, a doua săptămână o dată la 2 zile. Sper să vă fie de folos, eu o pun așa de 30 de ani. Vă mulțumesc și vă aștept data viitoare. Gătiți cu drag!